primul shooting în adevăratul sens al cuvântului și ne bucurăm pentru treaba asta, că în sfârșit o să iasă ceva mișto. Rezultatele o să fie perfecte, nici nu se pune problema. Pe modest, adică. One day, baby, we'll be old. Oh, baby, we'll be old. Think of all the stories that we could have told. One day, baby, we'll be old. Oh, baby, we'll be old. Think of all the stories that we could have told. Mai degrabă jucăușe sau sexy? Și jucăușe și sexy, trebuie puțin din fiecare, nu? Oh, yeah! Suntem două tipe care am venit acasă, din club, ne jucăm pe PlayStation. Mă rog, încercăm să ne adaptăm și să iasă cât mai bine. Ideea ședinței foto mi se pare foarte bună și mi se pare că ne reprezintă și sper să vă placă ce o să iasă. Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction. Push. Eu beau lapte cu cacao, nu simplu, dar nu tot timpul, nu sunt fană lapte așa, mai mult ceai.